și domnule fac. Și domnule fac. Și domnule fac. Spune și nouă, ce ai făcut? Nimic. De ce ai ajuns? Ești lovit? Da. Oamenii susțin că tu ai vrut să dai cu mașina peste cei doi. El a vrut să lovește pe tata. De ce? Pentru că a venit cu mașina să tragă el. Scandalul a izbucnit în fața casei interlopului cu un schimb de replici între acesta și consilierul Valeriu Matei. Când discuția s-a încins, fiul lui Bercea Mondialu a scos cuțitul și l-a înjunghiat pe consilier. Un prieten al celui atacat a scos un pistol cu gaze și a tras câteva focuri în aer. În acest moment, un alt fiu al interlopului s-a urcat în mașină și a lovit pe cei doi. S-au prezentat două persoane de sex masculin, victime unei agresiuni fizice, după cum relatează respectivii. Unul din ei prezenta o plagă înjunghiată la nivelul umărului stâng. Celălalt, o fractură deschisă, bimaleolară gleznă stângă. Polițiștii au început o anchetă și încearcă să afle de la ce a pornit scandalul. Apropiații consilierului spun că la mijloc ar fi o sumă de bani pe care Bercea i-o datora acestuia. Fiii interlopului din Slatina riscă să se aleagă cu dosare penale pentru vătămare corporală. O altă răfuială a avut loc azi noapte și la Constanța. Înarmați cu pistoale și bâte, mai mulți interlopi i-au atacat pe proprietarii unui bar și le-au vandalizat mașinile. Victimele susțin că bărbații au vrut să intimideze pentru a renunța la un proces mai vechi. Timp de mai bine de o oră, străzile din zona au fost închise, iar la fața locului au ajuns și ofițerii de la trupele speciale. Era ușa încuiată și au vrut să intre înăuntru, peste noi. Și au rupt și clanța, dacă vedeți aici, au rupt și clanța la ușă. De disperare ca să ne omoare. Confruntarea a avut loc într-un cartier central din Constanța. Potrivit martorilor, în jurul orei 21, mai multe mașini și-au făcut apariția pe strada pe care se află barul victimelor. Au intrat cu bâte, cu stopare, cu săbii și la 5 minute eu am sunat la poliție imediat. La 5 minute au venit aici, s-au dat jos din mașini și au început, mi-a devastat mașina, mi-a spart o balul frate, a tras cu pistoalele în mine, am intrat înăuntru și am închis ușile și apoi am început să spargă ușile de la bar. Au început să urle vreo 50-60 de inși, cu bute, cu rângi și veneau spre noi. De frică ca să nu intre în ăștia de la bar care mai erau cu mine, am suit în mașină, am intrat în ei. Agresorii au tras mai multe focuri de armă în plină stradă, fără a face victime. Apoi s-au făcut nevăzuți. S-au găsit tuburi, sunt de la un pistol cu gaze, nu e muniție. Așa, avem și compartimentul armei aici, vom face toate verificările și vom stabili, să sperăm că cui a aparținut și cine a tras. Cele două grupări care se tot vorbește. Aceasta nu este prima confruntare violentă dintre interlopii din Constanța. În vara anului trecut, un bărbat a fost găsit aproape mort lângă un container de gunoi, după ce a fost bătut de rivalii săi. Un alt bărbat a fost tăiat cu sabie și a avut nevoie de îngrijiri medicale. În ambele cazuri, agresorii au fost identificați, dar instanța a decis să fie cercetați în stare de libertate. Cazul este cercetat.